până la începerea campionatului mondial și, din păcate, în fiecare săptămână accidentările sau alte motive mai lasă câte un star acasă, iar astăzi vom vedea un top 10 al fotbaliștilor care nu vor juca la această ediție a Cupei Mondiale disputată în Qatar, dar înainte de a începe am aprecia dacă ați apăsat pe butonul de like și abonare. Începem videoclipul nu cu un fotbalist, ci cu o națională, este vorba despre Italia, care este cel mai mare nume care ratează cea mai importantă competiție din lumea sportului. Azurii sunt campioni europeni în titri și au o istorie uriașă, fiind una din cele mai de succes naționale din istoria fotbalului, însă aceștia n-au putut să se califice la mondiale, fiind eliminați de Macedonia de Nord în drumul către un loc la mondiale. Astfel, fotbaliști mari precum Bonucci, Donnarumma, Immobile și mulți alții vor fi absenți din Qatar. Luis Enrique, fostul antrenor al Barcelonei și actualul selecționer al Spaniei, a șocat pe toată lumea când a ales să nu-l convoace pe Sergio Ramos pentru campionatul mondial. Ramos este unul din marii capitanii Spaniei, fiind unul din oamenii care au câștigat de 2 ori campionatul european plus campionatul mondial, însă asta nu a apărut ca contată pentru selecționerul Spaniei, care l-a lăsat acasă. Deși are 36 de ani, Ramos părea că își revine în formă la PSG, unde a început să fie titular clar, fiind motivat de dorința de a juca din nou în tricoul Spaniei, lucru care nu cred că se va mai întâmpla. O altă decizie la fel de șocantă luată de Luis Enrique a fost lăsarea până afara lotului a lui David de Gea. Selecționerul Spaniei l-a lăsat acasă pe omul care avea deja 45 de selecții pentru Furia Roja și a preferat să meargă pe mâna altor 2 portari din Premier League. Este vorba despre Robert Sanchez, portarul care a impresionat la Brighton, David Raya de la Brentford, plus portarul lui Atletico Bilbao, Unai Simon, 3 nume care cu siguranță nu sunt la fel de mari precum cel al lui David de Gea, unul dintre cei mai iubiți portari din ultimii 10 ani. Brazilia apare un întreg arsenal ofensiv, convocând foarte mulți fotbaliști de atac cu o valoare incredibilă, printre care Vinicius Junior, Neymar, Gabriel Jesus, Antony și așa mai departe, însă Roberto Firmino, unul din cei mai buni fotbaliști al lui Liverpool, în acest sezon a fost lăsat acasă. Brazilianul, ajuns la 31 de ani, are o revenire de formă și mulți fani sperau să-l vadă la mondiale, însă acest lucru nu va fi posibil. Firmino, în opinia multor specialiști, putea să ia locul lui Richarlison, care nu are un sezon grozav. Mai multe staruri de la Liverpool vor lipsi de la acest campionat mondial, acesta fiind și cazul lui Luis Diaz, care nu va fi apt pentru a îmbrăca tricoul Columbiei. În vârstă de 24 de ani, wingerul de pe Anfield, cotat la 75 de milioane de euro, a suferit o accidentare care îl va ține mai mult departe de pe teren. Acesta este o mare pierdere atât pentru Liverpool cât și pentru Columbia, care își punea mari speranțe în cel mai bun fotbalist al lor din prezent pentru calificarea la mondiale. Al mega fotbalist, poate cel mai bun om al lui Liverpool, Mohamed Salah, va lipsi și el de la campionatul mondial. Faraonul Egiptului nu va juca la mondiale deoarece țara sa nu s-a calificat, deși egiptenii au apărut cam de fiecare dată la ultimele ediții, însă de data aceasta nu au mai reușit. Este păcat că un fotbalist uriaș precum Salah nu poate participa la acest turneu final, însă dragostea pentru țara sa este una incredibilă, iar sentimentul este reciproc, Salah fiind cel mai iubit om din Africa. Sadio Mane va fi la campionatul mondial, acesta este anunțul selecționerului Senegalului. Însă acesta tot ar putea rata cupa mondială. De ce acest lucru? Ei bine, fotbalistul lui Bayern München s-a accidentat și nu va mai fi folosit de bavarezi o vreme, având o accidentare la tendon, iar toată lumea speculează că Mane va rata mondialul. Al doilea cel mai bun fotbalist de pe planetă în 2022 a fost selecționat și va face deplasarea în Qatar, însă nu știm sigur dacă va putea evolua pentru că starea sa medicală, cel puțin pe moment, nu este una bună.
La fel ca și Salah, nici Haaland nu beneficiază de o supernațională, Norvegia fiind o echipă cu câteva staruri și o echipă în creștere care nu a avut forța necesară să se califice la mondiale. Astfel, cel mai valoros fotbalist din lume, Erling Haaland, cotat la 170 de milioane de euro, va privi mondialele din fața televizorului. Atacantul de doar 22 de ani este într-o formă genială, fiind probabil cel mai bun fotbalist din lume la ora actuală, însă acesta va avea mult de muncit ca să care Norvegia către următoarele turnee finale. Marco Reus, peste eternul ghinionist, acesta s-a accidentat din nou și va pierde campionatul mondial. Aceasta este una din cele mai șocante vești și stăm să ne gândim cât ghinion mai poate avea acest fotbalist care a ratat atât campionatul european cât și campionatul mondial din 2014 câștigat de nemți. Capitanul lui Dortmund este unul din cei mai îndrăgiți fotbaliști din lume, însă acesta suferă din plin de un blestem al accidentărilor care pur și simplu nu-l lasă în pace. Terminăm videoclipul cu o pierdere uriașă pentru naționala Franței. Este vorba despre N'Golo Kanté, care nu va îmbrăca tricoul cocoșului calic la această ediție găzduită de Qatar. Acest lucru este din cauza accidentării care l-a stopat foarte mult pe fotbalistul lui Chelsea, care nu va fi gata să joace la mondial. Kanté este fără doar și poate cel mai bun mijlocaș defensiv din lume, calitățile sale fiind extraordinare, iar acesta era și omul care îi dădea Franței o siguranță în plus, însă acest lucru nu se mai întâmplă. Acesta a fost și clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butoanele de like